o nebunie de gusturi. Foșenia acestui aluat și gustul murelor este genial. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi o să bucătărim un desert minunat. Știu că în perioada verii se găsesc din belșug fructe proaspete în funcție de zona în care locuiți. Mure, zmeură, afine, coacăze. Mie îmi place să pregătesc mereu câte ceva din aceste fructe, să pun la congelator sau să fac dulceață și sirop. Avem un bun prieten din Vâlcea care are o plantație de mure și care este furnizorul nostru de bunătăți. Îi mulțumim lui Ștefan pentru mure, așa că astăzi vom pregăti un desert cu mure. Dacă sunteți în zonă, poate încă mai găsiți mure la el și vă las în descriere pagina lui de Facebook. Am și un mic bonus pentru voi, am să vă arăt cum pun eu la congelator murele și toate fructele de pădure, pentru a le avea gata de preparare tot restul anului. Iar într-o altă ocazie o să pregătim un delicios gem de mure. Gata cu poveștile? Haideți să-i dăm drumul la treabă să facem cei mai buni melcișori cu mure! Pentru această rețetă am folosit 550 g făină albă, 60 g zahăr, un praf de sare, 300 ml lapte, 60 g unt topit cu 80% grăsime, un ou, 25 g drojdie proaspătă, se poate folosi 7 g uscată și o lingură esență de vanilie. Pentru umplutură am folosit 300 g mure proaspete, se pot folosi și congelate, 50 g zahăr, 2 lingurițe amidon de porumb și sucul de la o jumătate de lămâie. Pentru glazură am folosit 70 g zahăr pudră, 40 g unt la temperatura camerei cu 80% grăsime, 80 g cremă de brânză și esență de vanilie. Pentru uns melcișorii deasupra am folosit 20 g unt topit plus alte 20 g unt pentru uns tava. Laptele și untul sunt reci, așa că le punem la cuptorul cu microunde pentru 1 minut. Cuptorul meu clasic are încorporat și cuptor cu microunde, pentru că mulți m-ați întrebat când pun la cuptorul cu microunde de ce pun în cuptorul acesta. Avem nevoie de laptele să fie călduț, iar untul să fie bine topit. Imediat vedem. Încă 30 de secunde. Amestecăm laptele cu o linguriță. Într-un bol curat punem drojdia, adăugăm zahărul și începem să amestecăm. Adăugăm untul și laptele călduț. Amestecăm și lăsăm să stea așa 10 minute sau până când încep să apară bule deasupra. Semn că începe fermentația. Haideți să vedeți că s-a umflat puțin. Este foarte bine. Deci parcă se umflă așa văzând cu ochii. În alt bol încăpător punem făina, un praf de sare și amestecăm cu lingura. Iar în centru facem o cropiță. Spargem oul pe care îl amestecăm cu o furculiță. Adăugăm oul în centrul făinii, amestecul de mai devreme. Uite ce frumos a crescut. S-a făcut așa pufos, uite. Iar acum amestecăm ușor cu lingura, după care frământăm cu mâna. Bineînțeles că acest aluat îl putem frământa și la robotul acela și la robotul acela. Însă am preferat cu mâna, pentru că nu toată lumea are robot. Pentru că la robot este foarte simplu. Nu prea mai pot să mă folosesc de lingură, așa că o lăsăm deoparte și începem cu mâna. Frământăm aluatul acesta cu mâna până când se desprinde frumos de pe mână, aproximativ 3-4 minute. În funcție de calitatea făinii, veți vedea că mai e nevoie de puțină făină sau nu. Pudrăm blatul de lucru cu puțină făină și scoatem aluatul. Continuăm să frământăm pentru încă 1-2 minute.
trebuie să obținem un aluat moale și nelipicios. Punem un pic de făină. Puteți să mai adăugați pe blatul de lucru făină, însă foarte puțină. Eu am adăugat aproape o linguriță. Nu adăugați foarte mult pentru că trebuie să obținem un aluat moale, uitați consistența, dar care nu se lipește. Este perfect. În alt bol transparent, presărăm puțină făină și punem aluatul la dospit pentru aproximativ o oră sau până își dublează volumul. Am ales un bol transparent ca să vedeți cum crește frumos. Punem făină puțină și deasupra, îl acoperim și îl lăsăm așa aproximativ o oră. Cât aluatul nostru dospește, noi ne ocupăm de umplutură. Avem o crăticioară, murele și ce ne mai trebuie și mergem la foc. Într-o crăticioară punem murele, pe care bineînțeles le-am spălat înainte, zahărul și pornim focul la mediu. Până încep murele noastre să fiarbă, noi tăiem o lămâie, folosim numai jumătate și stoarcem zeama peste amidon. Amestecăm ca să se formeze o pastă. Pasta aceasta o vom folosi mai târziu. Amestecăm cu lingura până încep murele să-și lase sucul și suntem cu ochii aici pe oală. După 2-3 minute de când a început să clocotească, vedeți, fructele sunt acoperite de sirop, luăm dispozitivul pentru piure și apăsăm de câteva ori. Pentru că murele sunt mari, nu vom putea rula aluatul dacă le lăsăm întregi. După ce am pasat fructele, adăugăm și amidonul. Mai lăsăm la foc mic, aproximativ 2 minute. Avem nevoie ca acest amestec să fie destul de gros. Haideți să vedeți consistența. Dacă nu obțineți consistența aceasta în 2 minute, lăsați mai mult pe foc. Punem la răcit într-un bol cât mai larg. Aluatul nostru încă nu s-a despit, așa că pot să vă arăt cum pregătesc eu murele pentru congelat. În felul acesta le primim de la Ștefan, la caserolă de aproximativ 500 de grame. Am aici o sită și un bol mare. Haideți să vedeți ce mure mari are Ștefan. Mai mare decât degetul meu mare. Ok, le punem cu grijă în apă. Trecem foarte ușor cu mâna prin ele. Și le scurgem foarte bine. Dacă vi se pare că nu sunt suficient de curate, puteți să repetați această operațiune, însă numai în apă rece. După ce s-au scurs foarte bine, scoatem fiecare fruct în parte pe șervețel de hârtie, de bucătărie. Pentru că avem nevoie ca fructele să fie extraordinar de bine uscate. Murele noastre sunt extraordinar de curate, însă dacă nu sunteți siguri de lucrul acesta și nu aveți siguranță că fructele nu au musafiri, puteți să le puneți pentru 5 minute în apă, așa cum ați văzut la mine, însă adăugați o lingură de oțet. După care le clătiți foarte bine. Vă asigur că nu vor mirosi a oțet. După ce fructele s-au scurs pe șervețel de hârtie, le așezăm la fel, una câte una, într-o tavă, care bineînțeles vă încape în congelator, cu hârtie de copt pe ea. Voi folosiți ce vase se potrivesc cu congelatorul vostru. Ideea este să le așezăm una departe de cealaltă, să nu se atingă. Și încă un lucru foarte important. Este important să aveți congelatorul curat, fără mirosuri neplăcute. Altfel, fructele voastre vor căpăta acele mirosuri neplăcute. Eu mi-am golit înainte un sertar din congelator, special ca să pot să îngheț aceste fructe foarte frumos. Punem fructele la congelator pentru minim 5-6 ore sau peste noapte, după care le putem pune în punguțe.
Eu deja am pregătit înainte o serie. Haideți să vedeți cât de bine arată. Ce faine sunt! În felul acesta nu se vor lipi între ele și pe perioada iernii veți avea fructele așa întregi. Fie că sunt mure, zmeură, afine și așa mai departe. Puteți folosi fructele așa congelate în tot felul de tarte, prăjituri, pandișpanuri sau în shake-uri, dacă vă îndurați de ele. Așa cum sunt frumoase, eu le pun în pungi special pentru congelator. Închidem punga foarte bine, încercând să scoatem cât mai mult aer din ea. Și, bineînțeles, scriem ce avem. Și acum merg din nou la congelator. După cum vedeți, deja aluatul nostru a dospit așa de frumos, dar nu umblăm acum la el. Întâi ungem o tavă cu un cub de unt. Așa, foarte, foarte bine. Eu am ales o tavă rotundă cu diametrul de 30 de centimetri aproximativ. Voi puteți să alegeți și dreptunghiulară sau ce tavă aveți voi la îndemână. Lăsăm tava deoparte și acum chiar ne ocupăm de aluat. Pudrăm blatul de lucru cu făină și punem aluatul. Întindem folosindu-ne de sucitor într-o foaie de aproximativ 1 cm grosime. Dreptunghiul meu are aproximativ 40 pe 30 de centimetri. Din loc în loc adăugăm din umplutura rece pregătită mai devreme. Și avem grijă ca marginea aceasta să o lăsăm fără umplutură. Și cu grijă rulăm cât mai strâns. Acum o să fie o parte în care o să ne murdărim puțin. Partea asta nu prea îmi place. Dacă puneam până în capăt, îmi ieșea umplutura. Și sigilăm foarte bine aici la margine. Și cu un fir de ață tăiem aproximativ bucăți de 2 cm. Ia uitați ce frumos se văd. Pe care le așezăm în tava unsă. O să ne murdărim puțin pe mâini. Să murdărim și tava. Și masa, peste tot o să ne murdărim. Acoperim tava cu un prosop și mai lăsăm la dospit până când încingem noi cuptorul la programul cu căldură sus și jos la 200 de grade Celsius. Înainte de a pune tava la cuptor, ungem fiecare melcișor cu unt topit. Coacem aproximativ 20-30 de minute la programul cu căldură sus și jos la 200 de grade Celsius sau până se rumenește frumos deasupra. Dragii mei, așa arată melcișorii după 30 de minute de copt. Iar acum lăsăm tava la răcit, aproximativ 10 minute, timp în care noi pregătim glazura. Într-un bol punem untul, care este la temperatura camerei, și zahărul și amestecăm până se formează o cremă. După ce am amestecat aproximativ 2-3 minute, adăugăm crema de brânză, care și aceasta este la temperatura camerei. Amestecăm iarăși ca să obținem o compoziție omogenă.
Iar la final adăugăm esența de vanilie. Amestecăm din nou și e gata glazura. Cu lingurița distribuim glazură pe fiecare melcișor. Și acum a venit momentul să gustăm cât încă melcișorii sunt calzi. Cu grijă încercăm să-i desprindem. Ce frumos au crescut! Nu știu cum să fac ca să se vadă. Ca să vedeți ce pufoșenie am eu aici. Yummy, cât e de bun! Prima a fost pentru mine, iar acum aceasta este pentru voi. Ca să vedeți cât este de pufos aici în interior. Vai, cât e de aromat! O nebunie de gusturi! Pufoșenia acestui aluat și gustul murelor este genial, super bun! Dragii mei, de această pufoșenie vă puteți bucura și după ce se răcesc și a doua zi. Nu mai trebuie să-i puneți pe farfuriuță, îi încălziți câteva secunde la cuptorul cu microunde și aveți un preparat la fel de gustos și la fel de pufos. Vă doresc succes! Sper că v-am convins că este o rețetă la îndemână, iar rezultatul este pe măsura efortului depus. Mare atenție, secretul acestei rețete constă în alegerea unor fructe de calitate cât mai aromate. Noi mulțumim lui Ștefan pentru aceste mure super gustoase. În speranța că v-a plăcut rețeta de astăzi, apăsați butonul de notificări ca nu cumva să ratați rețetele viitoare. Dacă v-a plăcut și vă este utilă această rețetă, dați un mare like și distribuiți tuturor acest video. Încă ceva! Nu uitați, melcișorii cu mure au alt gust dacă îi pregătești cu plăcere. Vă doresc să aveți parte de multă fericire. Vă pupic și la revedere! Iar la final punem esența de rom. Doamne, esența de vanilie.